Hei, salut și bine v-am găsit la un nou episod de Clash of Clans. Aici sunt cu Nicolae. Salut! Hai să nu vin și pe el. Îi dau la mai încet. Și dacă vreți să intrați cu mine în clan, să nu este Forever România, o să-mi dați în descriere. Sunt mai mulți jucători. Hai să dăm aici Nicolae. Negru, Andrei Buz, Nicola, la nivelul 3. Ți-am dat numele. Așa. Nu știu cum face. Deci asta. Mario, ce-ai luat ăsta? Nu. O să pun pauză și o să revin. O să pun puțin pauză și o să revin. Și am revenit. Am avut o mică treabă. Hai. Să facem pe ce ne putem. Nu pot! Ieri, că pe ăsta am atacat, pe ăsta am... Așa e. Că nu aveam ce zică. Că nu am nicio de afară de puțin. Nu știu că cadră, aia nu știu. Nu, bombă de tren! Ce frate! Că mă până acum de miște. Da, mor. Am pierdut și 2 stele. Bravo. Nu pot să iau asta, frate. Hai. Reper. Noi bani am luat, nu s-a ce făcut. Da, știu. Nu, dar nu vreau. Ce stai să cumpărați neapărat? Nu, îmi țin banii până la... Până la 8.000 să-mi fac clan castelul de 3. Să-mi doneze dragon. Acum îi arată o reclamă. Ai uita. Și cineva. Mamă, e în live. Uite pe la mine. Trebuie să ai 1000 de stele ca să intri. Care au? Intră mamă, câte mulți. Hai, sunt mine, îți dau tip? Nu. Puteam să-ți dau direct. Îți dau al 6 la fel ca mine. Asta. Nu le iei pe toate? Asta la de 4 de 5. Le fac și eu. Să minte mai mult. Ce curaj. Dacă nu le dai pe un zi, nu putea să Păi dacă ai ieșit. Și ăștia sunt mari. Uita și i-a donat. Deci da. Și acum vreau să fac un loc. Cine mi-a donat mie ăștia? Da, uitați la oară. Ne bat ăstea 40 de 20. M-a bătut și pe mine, l-a bătut și pe lider, Mihai. Acest cel mai bazat. Unde uite Cristi 3000. E un prieten de-al meu care joacă. Nu știu celălalt.
Nu. Am văzut acum. Ele este bun. Și-a dat aia de regele, da, hai mă nervează pe mine că nu. Ha, bă, ăsta, hai ăsta, așa, ia. Degeaba că nu te spun. Ia, ăla de viața în ăsta de viața în ăsta. Da, unde? Am zis să se facă. Mamă. Bă, dar pe 3? Mă duc în este. Da. Nu mai de viață. M-am pierdut, frate. Da. Mă duc la atacul. Wow, nu face. Uite pe ăsta. Îi se văd și bombe că le are. Da, pe ăsta. Giganții. Iar are și Garcita. A avut un caz ăsta. Mă, da. Mamă, frate, dacă ai aia plan, te ia imediat, frate. Aoleu, ce reclamă, trebuie să ștergi ceva. Și da, desigur că pierd, dacă a avut porcăria aia. Frate, și iară 26 de stele. Deci, da. Mamă, câte stele am acum. Da, dacă vreți să intrați în clanul Forever Bro, dacă vreți să intrați în el, o să las în descriere. Trebuie să închid și eu acest episod de Clash of Clans.